Hamster, ce faci, hamster? E somnoros? Te-am trezit? Salutare, dragilor, de la mine, de acasă. Am văzut că clipul precedent a prins foarte, foarte bine și am văzut câteva întrebări la care ar trebui să răspund, câteva vorbe frumoase, dar și vorbe de hate. Câteva comentarii negative, cum că aici este doar un chici verde și atât. O fi, n-o fi, este casa mea, mie îmi place și important e să te simți bine în ea. Hai să înceapă acest video de răspuns la comentariile voastre. L-ați văzut deja pe hamster. Da, am un hamster și nu este singurul animal pe care îl am. Am o pisică siameză, Mișa, și 2 câini. Am avut 3, dar din păcate unul a murit în urmă cu ceva timp, un ciobănesc carpatin Hero. Era, cum s-ar spune, feblețea mea. Acum vă spuneam că am 2 câini, un samoyed Hachi și un pechinez, un câine foarte mic, dar haios, Lucky. Haideți să vi arăt. Lucky, ce faci, băiatul? Hachi unde? E cald pentru el, nu? Ce fac, mă, băiatul? Ce fac, mă, băiatul? Bip, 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 bip. Și samoyedul e ascuns pe aici pe undeva, însă fiind un câine extrem de blănos, se ferește de soare, stă ascuns la umbră mai toată ziua. Mai mult ca sigur mă vede, se uită la mine, dar nu iese să mă întâmpine. Da, nu-l găsesc, dar vă las câteva imagini cu el filmate seara trecută. Hachi, Hachi, ia, Hachi. Hai, că vine mașina. Hai. Hachi, Hachi. Mușcă, șopăi, șopăi. Așa, Hachi. Hachi. Ia, vino, Hachi, ia. Am zis că răspund la câteva comentarii la clipul precedent. Cum poți să zici că roșiile alea au 1,50-1,60 înălțime? Deci 1,84 sau chiar mai mult spre 1,90 și încă cresc. Nu știi ce ai în curte? Ăla este măr, nu gutui. Unde faci, mă, tu vin în București, mai ales câteva dabigene? Profit de ocazie că mi-am scos bicicletele din pivniță ca să le spăl și să le aranjez. Ambele sunt ale mele. Asta e bicicleta din copilărie și asta e cu care mă plimb acum de curând. Nu este un început de film horror, este pivnița sau crama mea. Cam 300 de metri pătrați se întinde cât toată casa veche. O înălțime de 3 metri și lungime 50 de metri pe vreo 4 metri jumate sau 5 la ochi așa. Aici este stocat tot vinul de anul trecut. Bine, s-a mai și dat pe la prieten, s-a mai și băut, pentru că dacă vinul este bun, de ce nu? Și tot fac o greșeală. Nu se spune dabigeană, e damigeană. Greșesc eu, e o chestie așa din copilărie că nu puteam să pronunț. Deci, aceasta este pivnița sau crama casei.
Borcane cu murături, alte damigene. Aici sunt borcanele goale, pentru că eu mănânc foarte multe murături. Și apă direct de la munte. Tatăl meu se duce de 2 ori pe lună la munte și ia apă proaspătă de izvor. Se duce la 7 izvoare, considerat cel mai pur izvor din România. Și da, există cramă de 300 de metri pătrați în centrul Bucureștiului, ideal pentru a stoca ceva sau, de ce nu, poate pe viitor transform casa veche într-un restaurant. Trebuie un pic amenajată această pivniță, dar cărămidă de cea mai bună calitate și, credeți-mă, e o răcoare aici. Afară sunt 33-34 de grade, iar aici sunt vreo 18, cam 16-18 grade tot timpul anului. În doar o săptămână de la filmarea primului clip, urele s-au copt. Bune. Un pic acrișoare, dar bune. Îmi plac foarte mult geamurile casei vechi. Sunt geamuri făcute în urmă cu peste 20 de ani și am avut ceva probleme, că în acele timpuri PVC-ul nu se făcea pe rotund. Abia am găsit un atelier care să-mi creeze arcadele. În ziua de astăzi geamurile se fac sub orice formă, este ceva simplu, dar în urmă cu 20 ceva de ani era o chestie complicată. Ba mai mult, eu mi-am dorit șprosuri aurii, aceste baghete băgate prin geam. La fel, în acele vremuri, pe comandă și cu mare greutate. Dar și la casa mea, casa nou construită, mi-am pus aceste baghete. Dă o urmă de rafinament așa geamurilor. Aici sunt geamuri tripan, la casa veche geamuri termopan. Vă dați seama, în acele vremuri nu exista geam tripan. Însă și geamurile acelea sunt foarte bine făcute și montate. Zici că te ocupi cu renovări, dar acasă ai un kitsch generalizat peste tot. Așa o fi, nu te contrazic. Recunosc că nu am studii de arhitectură, de amenajări interioare, însă am învățat tot timpul. Aici, în casa veche, în urmă cu peste 21-22 de ani, am creat prima lucrare a mea, să zic, bucătăria. Bucătărie de care sunt mândru și acum, după 20 de ani. Cred că vă pot arăta. Haideți să vă arăt. Aici este bucătăria casei părintești. Deci în urmă cu peste 20 ceva de ani eu am făcut cap-coadă absolut tot. De la instalația electrică, sanitară, gresie, faianță, ideea de mobilă mi-a aparținut și am avut logic ajutor la un atelier de mobilă. Și ce să zic? Băi, mie îmi place. Dacă am avut sau nu gusturi, nu știu ce să zic. Eu zic că cât de cât m-am descurcat. Iar pentru anii 2000, bucătăria asta era una chiar drăguță. O grămadă de păsări pe care nu le identific. Cred că e un uliu, buvniță. Între timp a dat o ploaie de zdravănă și haideți să vă arăt un lucru care nu prea e plăcut atunci când stai la casă, pentru că, logic, trebuie să-l faci. Măturatul curții. Primăvara, toamna, nasol. Iar când plouă, bate vântul, trebuie să dai cu mătura. Iarna, dai zăpada. Practic, trebuie să te îngrijești tot timpul de curte. Auziți? Câte păsări sunt pe aici? Pentru că în zona asta unde locuiesc eu, cred că am cel mai mare spațiu verde. Aici se adună păsările. Și, bineînțeles, găinați peste tot. Zici că au boală. Nu știu ce mănâncă, dar câteodată te trezești cu o pleașcă din aia. Ai, vrei natură, vrei spațiu verde? Vin și alte probleme la pachet.
Îmi plac smochinii tăi. Cum îi pregătești pentru iarnă? Da, am 3 smochini. Când erau mici, iarna îi înveleam în folie. Însă odată ce cresc mari și toți 3 sunt extrem de mari pentru un banal smochin, acum nu îi mai pregătim iarna. Rezistă, s-au aclimatizat și n-au nicio problemă. Cel mai înalt smochin cred că are vreo 6 metri și deja merge spre 40 de ani, deci cam bătrânel. Și mai am un copac, însă data trecută nu vi l-am arătat pentru că nu știu cum se numește, am uitat. Și nici acum nu mi-am adus aminte, dar haideți să vi-l arăt. Poate cine știe, recunoaște cineva ce copac este. Vedeți, face aceste flori destul de frumoase și interesante. Deci, știe cineva cum se numește? Grătarea în curte? Da, unul mic, nu sunt fan grătare, nu mă pricep să fac grătar, doar tatăl meu ce mai face grătare. Însă, ăsta mic e suficient, e ok. Iar referitor la mesajele urcioase, răutăcioase, de hate, n-am ce să răspund. Poate doar cu o întrebare, voi ce case aveți? Dragilor, cam atât a fost videoul de astăzi, nu v-am arătat prea mult din interior, însă poate în clipul următor vă arăt și casa veche, dar și casa nouă, casa în care eu locuiesc. Cam atât pentru astăzi, ne vedem în clipul următor. O seară frumoasă, v-am pupat!